Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt. Din nou continuăm cu aperitiv. Astăzi o să facem ouă. Eu am fiert 4 numai ca să vă arăt. Pentru masa de Paște, care eu am pus aici un ou, care o servim tot ca aperitiv. Am pus un ou și pun puțin lapte. Sper să mă ajungă pentru astea 4 ouă. Dar să pun și puțină sare. Așa. Să pun și puțin piper. Puțină sare. Să vă arăt. Eu am pus aici în ceva mic ca să stea ele ca în friteuză, știți? Ca să nu o fac în mare. Așa. Eu am fiert ouăle în prealabil. Zic, nu mai vă țin și 5 minute până fierb ouăle. Nu știu dacă dumneavoastră ați mai mâncat așa ceva. Dar dacă nu, haideți până să încălzește uleiul. O să fac aici, ridic, mi le-am spălat și morcov. Asta pentru salată ce vine pus deasupra. O să rad morcovul. Acum depinde cât vă place. Puteți să puneți morcov. Dacă vă place mult, puneți mult. Dacă nu, puneți puțin. Deci nu trebuie. Asta e super delicios. Să-l puneți când serviți. Așa. Acum tăiem și o ridichie. Puteți să tăiați și castraveți, dacă vă plac din ăștia proaspeți. Eu tai o ridichie, salată verde, morcov și atât. Haideți să pregătim ouul. Îl dăm prin făină. Facem ca la șnițele. Îl dăm prin ou. Acum, dacă nu vreți cu mâna să faceți, puteți să faceți cu lingura. Și îl introducem aici. Așa. Ouăle mele s-au curățat cam greu, că îs proaspete. Și de-aia s-au curățat cam greu. Da, am reușit și le-am curățat. Pesmetul meu e cam mărunt. Deci era bine dacă aveam pesmet mai mare. Dar acum dacă am din ăsta mărunt, din ăsta folosesc. Dar dacă aveți mai mare, puteți să faceți cu din ăla mai mare, măcinați, că vă iasă mai fain. Așa, pregătim o farfurie unde le scoatem cu un șervețel ca să mai absoarbă din ulei. Eu aveam și sită, puteam să pun și sită la asta. În fine, merge.
Așa, o să pregătim pentru salată. Eu am aici salată verde și cu rucola. O să vă arăt că o să fac sos din ăsta. Dar dacă nu aveți, ați văzut cum v-am arătat, să faceți apă cu oțet, sare și eu o să pun foarte puțină apă. O să pun plicul ăsta. Sare, mărar. Nici eu dacă nu am din astea. Lăsăm puțin mai concentrat. Foarte puțin oțet. Dacă nu vreți să puneți oțet, puneți zeamă de lămâie. Și puțin ulei. O să pun și puțin oțet balsamic. Foarte puțin. Un strop. Asta e mai dulceac puțin. Dar asta e opțional. Deci numai dacă doriți. Dacă nu, nu. Deja imediat schimbă gustul. Da, poate îl vărs în pesmet, să vedeți atunci. O să iau. Vegeta nu-mi trebuie aici. Așa. Le prăjim să până primesc așa o culoare frumoasă. Haideți să facem noi, pregătim patul. Punem salata cu rucola amestecată așa împreună. Acum eu pun mai multă, că mie îmi place salata multă, dar puteți să puneți. Deci astea sunt ouă pane, mă scuzați, pe pat de salată. Așa se cheamă. Așa că punem morcovii. Morcovii merge foarte bine cu verde și cu... Iarăși ăștia, opțional. Cât vă plac. Așa. Deci cam așa arată. Și aici vin ouăle și o să mai vă arăt de ce să vină. Că numai ouăle. Ce fain să fac ouăle noastre. Imediat pregătim și pe celelalte. Asta putem, cred că, să le dăm de 2 ori. Să iasă mai gros paneul. Imediat le scoatem, că ele nu trebuie mult, numai să primească culoare frumoasă. Deci nu trebuie mult prăjite, că nu-i carne. De ce frumoase au ieșit. De-aia puneți pe șervețel că
e mai bine. Că absoarbe. Uite ce faină. Acum le dați de câte ori vreți. De 2 ori, de 3 ori. Uite, eu ăsta îl dau de 3 ori că îmi rămâne ouă. Să vedeți ce delicioase sunt. Hai să mă spăl pe mână că... Bun. Cu astea am terminat. Imediat suntem gata. Deci dacă vreți un aperitiv, atât până fierbeți ouăle durează. Dar restul foarte rapid. Să nu se ardă. Mă arăt cu ce serviți asta. Așa. Vedeți că dacă le dați de 2 ori, ies mai mari, mai faine. Acum, mi-am luat că puteți să le dați de câte ori doriți, v-am mai spus. Mă repet. Aici am sos de hrean, am mai pus o lingură de smântână în el, că e foarte tare. Și chiar nu vreau așa de tare. Și aici ce am? Ciolan. O să vedeți ce tăiem, o bucățică de ciolan. Ciolan fiert, știți cum se face la Paști? Ciolan fiert. Așa se face la noi, deci nu știu, sau șuncă fiartă. Uitați ce fain e. A, nu pun acolo până nu o să marinez. Eu am fiert un ciolan și noi tot l-am mâncat așa rece. Și am zis că haideți să vă fac să vedeți cum... ce bune! Uitați-o că am prăjit mai tare, dar nu-i nimic. Așa. Deci avem platoul, da? Punem ciolanul. Acum cât doriți dumneavoastră. Punem într-un colț. Opa, stați că am spus că nu pun până pun marinata. Din marinata asta nu amestecăm. Deci numai punem pe ea deasupra.
Nu amestecați pentru că atunci se prea moaie dacă faceți pentru masă. Atât. Așa. Punem acum hărianul. Punem ciolanul sau șunca sau ce aveți. Ca să avem și culoare, punem puține roșii sherry, ca să avem și puțină culoare în farfurie. Vedeți ce bine arată? Și acum luăm ou și tăiem. Vă tai unul, adică dar nu tăiați toate. Eu vă tai unul să vedeți cum arată. Uitați ce bine arată. Și eu cred că dacă pregătiți așa o farfurie, un platou, uitați ce bine arată. Vedeți ce bine arată? Haideți să mai vă tai unul. Asta e din ăla cu mai gros. Vedeți? Hai să-l punem pe ăsta, că e mai frumos aici. Să dea bine la cameră. Ce spuneți? O să vă fac poză de jos, că arată mult mai bine. Și uitați, dragele noastre, așa arată aperitivul nostru pentru Paști. Deci așa va arăta. Eu acum vă arăt varianta ca să o aveți timp să faceți, să vă gândiți. Deci ouă pane pe pat de salată cu ciolan, sos de hrean. Mai mult de atâta chiar nu mai trebuie. Vă mulțumesc și sper să încercați rețeta. Bye, bye!